Salutare la toată lumea, bine ați venit la un nou videoclip cu gazda voastră Venețanu Mihai, un videoclip de șah și o să începem în curând. N-am mai filmat de ceva timp, am fost ocupat cu joburile, cu munca, uh, dar am zis că este un moment perfect prielnic, fiindcă a fost și Ziua Mondială a Șahului și am zis să filmez ceva special pentru asta când public videoclipul deja a trecut ziua, dar a fost și evenimentul ăsta la Las Vegas, Freestyle Chess, cred că chiar îi zice și Grand Chess Tour. Bun, și fără să mai bat câmpii, o să minimizez imaginea mea aici și o să ne uităm direct la partide. O să începem cu finala. Um, Dacă nu vreți, nu știu dacă o să dezvălui rezultatele. Eu nu m-am uitat peste partide, deci acum e prima dată când mă uit peste partide. Deci o să fie în premieră, practic, pentru mine și le și analizăm împreună. Hai să-i dăm bătaie. O să văd dacă mai editez, cred că nu o să editez videoclipul decât dacă e ceva urgent, ceva necesar. Ok, ok, hai să-i dăm drumul. Deci, Niemann cu Aronian, mă rog, deja se vede spoiler ce s-a întâmplat în partide, ce s-a întâmplat cu rezultatele. Dar, mă rog, partidele s-au terminat de ceva timp, deci ați fi putut să aflați deja. Nu e ca și cum am ajuns prea devreme și vă dau spoiler, adică ați fi avut timp să vedeți singur partidele sau să fi aflat rezultatele cel puțin. Și hai să le analizăm. Deci avem freestyle chess. Pentru cine nu știe, freestyle chess sau șah, random șah, Fischer 960, îi mai zice. Avem poziții random, nu știu exact câte poziții sunt, poate are o legătură cu denumirea de 960, s-ar putea să fie 960 de poziții. Dar pionii rămân la fel pe a doua linie. Um, și avem piesele plasate aleatoriu. Um, Tura, nebunii, caii și dama și cealaltă tură și regulile cu rocada sunt un pic mai ciudate, dar se păstrează în mare măsură și la fel e simetric și la negru. Bun, și hai să vedem ce se întâmplă. În general, din ce am observat, din ce m-am uitat și la alte meciuri, la alte partide, e bine să deschizi dama și să o aduci în centru, să nu fie lăsată în colț. De multe ori când e chiar pe H1, de exemplu. Sau nebunii să-i deschidem, adică vin mutări cum ar veni C3 sau C4, ne vin în minte. S-a jucat Hans Niemann, că e cu albul împotriva lui Levon, asta e prima partidă, D4, cu ideea să deschidă nebunul de negru, da? O să fac săgeți colorate, deschide nebunul de negru, pur și simplu vrea să controleze centru, să dezvolte piese. Și într-un interviu a zis Niemann că se consideră un jucător mai bun la șah 960 freestyle decât la șah normal, pentru că nu e un big theory guy, adică nu știe atât de multe deschideri. E un jucător mai așa, mai chill, îi place foarte mult blitz freestyle de asemenea, a zis. Și, adică deducem că e foarte bun pe strategie și pe tactică. D5, C3, exact cum am zis mai devreme, vrem să deschidem nebunii, da? Nu știm exact unde o să-i ducem, poate o să ducem un nebun pe D3, poate celălalt pe F4, general avem să avem diagonale libere. Ok? Și cu cai nu știm exact ce facem mai târziu, deci e un pic contraintuitiv că, în general, așa cum normal, vrem să scoatem cai întâi și după aia nebunii. Dar nici aici n-am scos nebunii întâi, doar am deschis. C6 și e bine de cealaltă parte negru să, în general la freestyle am observat, să copieze ce face albul. F4, ok, aduce mai mult control în centru, îi blocăm nebunul lui de negru, dar facem o gaură pe E4. Dar e greu să vină cu un cal. Ar trebui să vină cal de 7, cal F6 și cal E4. A jucat F5 și Levon, probabil cu ideea de a împiedica pion la F5 de la noi. Dacă vine F5 e destul de nasol, că după aia nu mai există cale 6, putem să jucăm și G4, după aia e cam nașpa și așa a vrut să ne blocheze. Și acum cal F2 direct, să încercăm să ne instalăm calul pe E5.
cal F7. Dacă observați, n-am pornit analiză de engine momentan, dar practic albul are o mutare în plus și poziția e simetrică. Ia să vedem ce zice engine. Aproximativ egală plus 0,18 la alb, deci are logică pentru că avem o mutare în plus. Mai departe, cal de 3, continuăm cu planul și continuăm și cu planul, cale 5 și cale 4. Aceleași mutări, la fel, cal de 2 și cal de 7, se continuă la fel. Deci, practic, se oferă schimb de piese. Acum, de fiecare dată, nu vrem să schimbăm, dacă suntem cu albul, nu vrem să schimbăm piesa puternică fortificată a avampostul. Da? Nu vrem să o lăsăm aici și să lăsăm pe el să ne schimbe. La fel și cu negru. De exemplu, ar vrea negru ca albul să bată aici și să recaptureze înapoi și ar avea o poziție extrem de bună. După aia să continue ca F6, nebun F5, etc. Sau H5 ca să nu permită G4 și așa mai departe. Aici dacă suntem cu albul, probabil că ne-am gândit să jucăm G4, dar iarăși. De asemenea, există și Dea la E4. Se deschide dama, care e extrem de interesantă și varianta asta. Tare, foarte tare, strategică, ne închide nebunul de alb, s-ar putea să fie chiar mai bună. Și deschide drumul pentru cal. Ia să vedem dacă am avut dreptate strategic vorbind. Analysis, nu, Fea la E4 e cea mai bună, ok. Vreau să mă verific cu engine. Fea la E4, nebun C2, damă E6, nebun D2, A5, damă E3, G5, G3, cal B6, rocada mare, A4, ok, vine cu pionul, pune cal pe B6, damă E6, H4 și, adică poziția asta, practic. Eu am pus-o în cap, am pus-o în minte. H4 și după aia G4, dar negru începe să stea mai bine. Deci deja observăm de ce nu e bine să bați, nu e bine să iei avampostul. Și aici a jucat G4 să submineze calul din E4. Ok, o să oprim analiza un pic ca să nu ne deruteze bara și numerele, pentru că încercăm să o analizăm uman. Deși din când în când o să o mai deschid pentru a clarifica concret care e valoarea și rezultatul. Ok, 7 minute am înregistrat, vreau să mai pun și după aia cealaltă partidă. Cal H5 și încerc să am în vedere câte minute, cât timp înregistrez. Da, un lucru, dar n-am pregătit deja, n-am făcut testul. Știu că dățile trecute când m-am uitat la videoclipuri, ce înregistram, vedeam că dacă pun, de exemplu, mutări pe tablă, se aude un sonor, se aude sonorul de la mutare și mă cam acoperă, mă cam blurează sonorul meu, adică vocea mea. Și trebuie să reglez asta de la înregistrare, probabil. O să fac asta test data viitoare pentru următorul videoclip. Acum, deja, fiind în mijlocul videoclipului, e cam mai urea. Deci cal de la F3, vrem să uh, restituim apărarea, controlul și mereu când ne ia să luăm înapoi cu calul, apărăm pionul pe F4, deschidem nebunul, calul e un pic cam prins, cam blocat și practic ar fi o ținta noastră de atac, adică planul ar fi damă G2, damă H3, desigur că mereu poate să se apere cu G6 și atunci dacă am putea și cu nebunul să ajungem acolo să atacăm calul pe termen lung. Dar mă rog, are G6 și cal G7. De exemplu, ar fi o idee nebun de 3, E3, nebun E2 și după aia să dăm calul ăsta la o parte ca să atacăm calul pe H5, deși e un plan extrem de lung. Nebun C2, poate iarăși aici cu nebun de 1. De asemenea, vrem să facem rocada mare, vrem să ducem în continuare regele în siguranță, să dăm nebunul la o parte și să legăm turele. Probabil vine nebunul pe E3, ok, cum am zis, pionul ținem pe E2, da? Deci poziție cam blocată și A4 vrea să împingă pionul la A5, dar e o poziție un pic cam ciudată cu regii în centru, nu e clar unde duce regele. Poate nici nu trebuie să ne grăbim, pentru că avem atâta control în centru, piesele astea sunt bune, nu prea, e greu să-ți imaginezi că ți se întâmplă ceva rău aici, poziția așa de blocată, adică poate să dea spargere de C5, se slăbește un pic în centru și de fapt nu poate să dea spargere pentru că avem și dama și nebunul. C5, dama G2, acum ar putea să dea spargere de C5, dar na, întotdeauna putem să luăm și poate un cal de 4, ceva foarte interesant, că altfel la E5, uite, joacă frumos anima. Și practic, și dacă ne uităm la timp, 22 de minute cu 12 minute, Levon îi pune presiune pe ceas. Uite, aici s-a gândit 4 minute pentru B6, o mutare pozițională bună. Vrei să-ți aperi pionul, vrei să împiedici
cal C5, cal de 2, o decizie cam ciudată. A juca cal fe la E5 imediat. Aia a luat 20 de secunde pentru cal de 2, cal F1, cal G3, să-i scoată calul de aici. Și după aia să bată cu H, să deschidă tura, ok, și asta e interesant. Dar de ce n-a jucat cal G3 aici? Asta e, da, de ce n-a jucat? Pentru că amenință să bat pe H5 și destul de ok dacă se deschide coloana. Oare era că bate, bate și după aia joacă H6? Cred că și asta e o idee pentru negru. Și nu îi se întâmplă ceva grav. Da, H6 și stă mai bine. Ghia la H6, tu H6, ba chiar imediat vine cu tura la H8, ocupă coloana. De exemplu, aici, dacă capturează, după aia vine tură la H8 sau rocada mare și vine cu cealaltă tură, se dublează și ocupă coloana H, are calul pe E4, și desigur că totdeauna putem spune și noi calul pe E5, dar are control mai mare pe coloana H, după aia probabil vine cu cealaltă tură și vine cu dama, se triplează, obține control total și are un mic avantaj. Nu e ceva grav de pion în plus sau ceva, dar are avantaj pozițional. Adică o poziție foarte bună pentru cineva de referință, pentru Karpov sau pentru Petrosian. Și pentru Kasparov. Și Kasparov era jucător pozițional. Așa era tactician. Deci rocada mare, nu ne grăbim cu Calgary 3, pregătim cum ar veni Calgary 3. Calgary 3 acum, după ce am reușit să legăm turele. Acum, de exemplu, la H6 capturăm de 2 ori, bate cu dama și după aia tură la H1. Și ocupăm noi coloana H. H5, dar putem iarăși să luăm pe H6, că e indicat să luăm. Da? Exact ce am zis eu face Niemann, ocupăm coloana și cred că putem să jucăm și dama H3 și să încercăm să ne infiltrăm la un moment dat, să jucăm cale 5, capturăm pe E4 și dama H7, cred că ăsta ar fi planul. Sau dama H2, dama H3 sau dama H2, același lucru. Tur la gheoc și aici cale 5 aș fi înclinat să joc. Da? Ok, mă ascultă, da, i-am dat sfatul lui Niemann. G5, și aici trebuie calculat dacă poți să joci pe ea la G5, dacă bați pe E4, bate înapoi și joc dama H7, nu mi-e clar. Trebuie calculat și mai are... Uite, acum a început să obțină inițiativa și să stea mai bine pe ceas. 11 minute și 54 contra 5 minute și 44. Și fac referință și la timp și la ceas pentru că lucrurile astea sunt importante. Chestii practice și psihologice. Nebunia la E4, ok. Și s-a gândit 3 minute pentru decizia asta, 3 minute 30 de secunde. Aici a bătut Biala pe 4 intermediar. S-a gândit tot timpul lui, totuși a luat 30 de secunde să facă decizia asta. Și nebunia la F5 merge așa direct. Nebunia la F5 și după aia nebunia la F4. Sau la Fea la E3, ok, câștigăm o piesă cu nebune 6. Probabil că să bată și nebun F4. Bam, bam, bam. Dar nebunul ăla devine destul de puternic. De alt. Nu știu dacă sunt de acord cu decizia de nebunia la F5. Da, ok, nebunia la F5, câștigi un pion, dar poziția devine destul de tactică. Da, ok, ok. Nebunia la E4, Fea la E4, mă rog, Fea la E4 trebuia să joace, Fea la G5, hai să vedem varianta. Și aici nebunia la E5, Dea la E5, iar la dama la E5, nebun F4, deci nu poate niciodată să bată. Ok, regele lui e destul de expus, să jucăm nebun F4, încercăm să ne infiltrăm cu dama. Nebun de culori diferite, dar are ceva slăbiciune, o să jucăm rege de 2. Practic se joacă aproximativ la o poartă. Ah, că o să venim cu regele în joc, o să venim probabil dama H6, capturăm cu tura sau putem să ne gândim să luăm cu pionul și, na, poziție mai activă. Deci, aproape la două rezultate, dacă captura pe E4 direct. Deci ghia la F4, nebunia la F5 și aici avem pion în plus. Ok, rege B7, ok. S-a gândit 2 minute, dama H5 și foarte important și timpul. Dama H5 e prima de engine. Dama F6. Ține poziția intactă. Ține poziția intactă. Dama F6 face cât s-a gândit elevul. Nu mult. Deci aproape instantaneu a jucat. Uite, e o decizie foarte practică, foarte bună. Pentru că dama H5, eu nu văd să fie amenințat ceva clar. Poate G4 ar fi o idee, dar întotdeauna ne atârnă nebunul pe F4, adică la G4 poate să captureze direct și după aia da mai la F4, deci pune nebunul sub atac.
De asemenea, E3, nu știu dacă vrem să ne grăbim cu asemenea mutare, să slăbim poziția, pentru că totuși pionul e pe 2 pe câmpuri albe și restricționează nebunul lui, da? După E3, dacă se instalează nebunul pe E4, avem niște găuri aici și dacă reușește și să facă o baterie, regele nostru e în pericol. Dama F7, o decizie practică, să încerce să schimbe damele și să rămână cu cal contra nebun, ok? Cât s-a gândit? 3 minute. 3 minute. Deja simțea presiunea de pe ceas. Și vrea să convertească avantajul sau cel puțin să facă progres. Că nu cred că se gândea cum să câștig în 5 mutări. Se gândea cum să obțin, să-mi transform avantajul și să obțin ceva concret. Damă F7. Acum e clar că nu poate să joace nebune 5. Mă rog, nebune 5 ar fi ideea că ne atârnă dama, dar putem pur și simplu să luăm pe G8 chiar turnătura. Deci a jucat tură la F8 să încerce să ne oblige la schimb. Ok, s-a gândit 2 minute. Bătaie, bătaie și oare cal de 3 e mutarea? Ok. Deci nu mutăm calul. Pur și simplu ținem poziția stabilă, solidă. Deși sunt tendințe cu remiză în nebune culori diferite. C5 observați că deja e o poziție de șah normal. Deci partidul de șah freestyle se transformă în șah normal. E3. Ok, nu știu dacă sunt neapărat de acord cu decizia asta, dar rege de 2 poate să bată și după aia nebun B4 și e neplăcut. Rege 3, interesant, ia să vedem. Nu i-a scăzut avantajul, oare avea momente unde aveam mai mult de atâta? A, uite, aici. Nu, aici, ok, avea niște momente Levon unde putea să joace altfel, trebuia să joace rege B7 și ok, tot e aproximativ egală, poate un mic avantaj la negru, rege B7, damă G1, turn H8, pe și care e ideea? De dacă nu joc damă G1, de ce să-ți dau coloana? Ah, de ce să joc altceva? La nebun de 3, de exemplu, care e ideea? Damă F8, 0-0. Ok, procesează mai mult și e 0-0. Da, rege B7. Sau damă F8, B5, damă F8. Dacă nu vreau să joc damă G1 nu înțeleg. Turn H8. Dar turn H8 avem cal G6. Da, mă rog, îți zice, da, se pare că poziția e aproximativ echilibrată. Asta a fost greșeala. G5 pierde un pion. Sau poate G la F4 e greșeala, de fapt. G la F4. O mică greșeală. Câștigă un pion, și rege B7 e o mică inexactitate, damă F6 și ne lasă pătul. Damă F7 o decizie corectă, ok, aha, 0,70, da, și cum am zis, E3 nu-mi place și NG nu e de acord, pentru că ce se întâmplă? S-ar putea la un moment dat să dea nebunul pe cal, capturăm înapoi și avem nebun de culori diferite și în general vrem să ținem, dacă vrem să câștigăm, pentru că avem și un nebun în plus, un pion în plus, scuze, vrem să ținem pionii pe alb. Și dacă mutăm pionul pe negru, iarăși, cum am zis, tendințe de remiză. Ok, și hai să am nevoie de timp și pentru a doua partidă. E3, nebun E4, turn E8, C la D4, E la D4, turn F5, pare că negru ține poziția stabilă, trebuie să jucăm rege de 2, rege de 3, amenință într-un fel turn H5, turn H2, timp 4-41 cu 1-32, turn H8, foarte important să nu-i permitem contrajoc, bătaie, bătaie, dacă lua cu nebunul, turn F1, turn F1, turn F2, pionii ăștia pică, doar ca să vă arăt, turn F2 și urmează turn C2, pierdem pionul și deja începem să stăm rău. Nu putem să ne ducem aici care, ce are? Turn C3. Nu, în turn H2 avem aparatura. Dacă vrea să facă remiză, o să schimbe turele. Dar turn C3 și joacă chiar la câștig nebun. Șah de nebun și nu poate să bată că e nebunul care apără. Dar presupun că turn C4, atacă aici și au recuperat pionul. Acum negru joacă la câștig, nebun C2 urmează. E complicată poziția. Da, presupun că avem poate șah și repetăm poziția sau turn C8 și schimbăm. Dar, cum am zis, negru obține un mic avantaj aici.
De ala e 5, turn F7, de asta trebuie să capturăm cu pionul, putem să luăm cu nebunul. Turn H7 să schimbe turele. Da, și aici a permis asta. Dar nici nu prea ai cum să oprești turn H7. Probabil că trebuie să pleci din tură, permis turn H7, dar nu schimbi și încerci să joci la presiune, să joci turn de 8, E6, turn de 7. Nu e clar dacă poți să câștigi, pentru că pionul ăsta poate să fie apărat mereu de tură, dar îl ții sub presiune. Și dacă joci vreodată E6, poate să se întoarcă nebun F5 și să ia pionul. Deci nu e clar, aici cred că are 0-0. A, nu, turn de 8. Da, nu are 0-0, dar niciun avantaj extrem. Wow, și nebun F5 e singura care ține. Și la turnul H7, turn de 7 cum am zis, dar e unică. Deci uite cum poți să-ți îmbunătățești poziția nebun de culori diferite. Ok, turn de 8 e repetiție și până ține și îmbunătățește poziția. G4 e cam singura, pentru că o să joace turn de 8 și tot G4 trebuie să dea. Ok, și începe să împingă pionul liber. Odată ce ai scos tura de pe F7, nu mai ataci nebunul, asta se întâmplă. Și dacă joc rege C7, E6 câștigă. Uite, chiar sara că e frumoasă. Pe ea la F7 și n-ai cum să o oprești pe 8. Vine șar de la nebun. Și la E6 tură ea, tur de 7 și după aia ghia la F4. Foarte fain. Foarte frumos. Uite ce tactici există. Și atunci, ok, dacă joc, ok, nebun F5 ca să nu permit nebun de tură de la D7. Și aici dau un pion, dau al doilea pion. Wow, doar ca să țin, mamă, ce șansă avea albul. Nu avea nimeni. Dar bine, obține contrajoc și nu e clar, adică nu aș zice că negru gen câștigă sau ceva, dar are presiune și pionul ăsta e o slăbiciune, șac, și s-ar putea să-l ia și după aia cu un pion în plus nu e chiar clar dacă poți să câștigi. Și B4, avem aici B4, C4, cele mai bune mutări și rege D1, dar B4 are cel mai mult sens. Și să avem regele și sigur rege B2, rege B3. Sau, mă rog, rege B2, rege A3, că mai are nebune 6 să ne pună pe legătură. Dar da, cam asta e ideea. A jucat rege D2 și acum atunci H7. Deci e clar că da, nu prea ai cum să mai câștigi chiar și cu un pion în plus. Ia poți să lase în genunchi să meargă. Hai să vedem partida până la capăt. Aici a făcut o greșeală B5. A lăsat să punem pionii pe alb și să mai jucăm la câștig. Pionul ăsta e o slăbiciune. Și mai avea avantaj decisiv, câștigător. Și aveau timp. S-a grăbit? Da, s-a grăbit rău. Ce trebuie să joace? Nebun de 8, zice. Nebun de 8, G5. G5 are logică, pentru că vrei să împingi pionul cât mai aproape de transformare. Și nu-l mai prinzi. Și, de exemplu, dacă joc G5 și tu joci E5, aici mă gândeam la A5. Mă gândeam la asta. E7, nebun H7 și mă gândeam cam asta, dar s-ar putea regele e suficient de aproape. Deci poate trebuie să pregătesc totul să vin cu regele meu, regele de alb. Mai aproape, da, rege C2. Practic să pierd câteva mutări, dar la E4, wow, pot să și bat și ideea asta cu B6, G6 și așa mai departe. Că regele nu mai e în pătrat. Da, foarte tare. Foarte tare varianta. Dar așa s-a jucat în partidă și nebun C7 e gafa. Nebun C7 practic vrea să dea nebunul la o parte și să împingă B6, dar ce-a greșit, ce-a ratat pe nebun C7? E5, ok. Și aici, nebun C6, singura care ține partida. Și cum o să prindă pionul ăsta? Regele e împătrat, să împingă E4 și rege E6, îmi imaginez. Și se duce ceva la pion. Nu e frică de asta, trebuie să joace nebun B7 aici. Da, nebun B7, singura care ține. A găsit mutările tare Levon. S-a grăbit Niman. Uite, uite, ca un sfat pentru voi, deci când aveți avantaj, nu vă grăbiți. Nu vă grăbiți, da? Sigur că aveam mutări grele de găsit. Mutări grele, da, un niș destul de greu de văzut. Rege F5, rege B4, E4, greșeală. Și aici mai are șanse de câștig. Wow, G6. Ha. Rege ia.
Ok, hai să opresc engine-ul că dau spoiler. Bine, deja s-a văzut mutarea. Rege B5 cu ideea A6. Păi și cum prind pionii? Dacă se duce E3, că întotdeauna trebuie să pună pionii pe negru. Și blochez, să pun nebun F4 și nebun D2. Nu? Și am nebun pe o diagonală suficient de mare. La D3 pot să iau, la E2 pot să joc nebun D2 și am blocat pionii. Dar la rege F5, oare, pot să joc nebun A5, nebun H6 și dacă joacă rege G6, la asta mă întreb. Am destul transform înainte, dacă joc H6, bătaie, B7, E2, da, transformă și el odată cu mine. Aici e 0-0. Și atunci ce am greșit? Nebun F4, ok. Și aici? Cu nebun. Bă, și transform B8 cu damă cu șah. Ce frumos. Transform cu șah și apuc să-l prind. Și fiindcă are pionul. Dar și dacă nu-l avea, tot, fiindcă e un pion central, tot câștigam. Da, și aici cel mai simplu damă B4, frumos. Și dama E1, dar la rege E3, nu pot să joc dama E1, mi împinge de 3, de 2. Pot să joc dama E1 de fapt și dau șah, dar nu e clar. Foarte bine să vii din rege și la D3, rege C4, pot să lași cu asta și șah și iau. Da, frumos. Dama C3 și după aia leg și GG. Ok, deci nebune 5 a fost iarăși încă o greșeală. T3, nebun F4, să țină pionii. Ok, și... Da, rege B5 nu mai apucă. Și rege C5, rege C6 nu merge. Ajunge suficient de repede cu regele să împingă pionii să ne forțeze să dăm nebunul pe pion. Mamă! Bă, ce partidă de luptă, ce remiză a ținut de Levon Aronian. Ce jucător, dar foarte frumos, foarte faină poziția. Da, dacă nu aveam atâtea momente cu engine-ul când îl deschideam, vă puneam stop the video. Dar, cum am zis, e prin premieră când văd partida, deci n-am știut când să opresc meciul, când să opresc videoclipul. 27 de minute, hai să vedem și a doua partidă. Nu contează că fac videoclipul prea lung, pentru că important e să fie de calitate, decât cât de scurt, cât de lung e. Bun, și aici se schimbă culorile. Deci se vede că se joacă 30 de minute cu 30 de secunde și din câte văd, cred că se adaugă 15 secunde. Că, na, probabil avea 30, 45. Da. Și aici s-a schimbat și poziția. Deci dacă știți, mai devreme era nebun, a, venea un cal pe D3, s-ar putea să fi fost regele mai devreme. Venea un cal pe D3, nu, cred că avea cal, cred, sau nu mai știu. Mă rog, da, s-a schimbat, asta e cert. D4, D5, C4, acum nu mai joacă liniște cu C3. Ok? Mai direct, exact cu ce vorbeam mai devreme în videoclipul, de fapt că e același videoclip în partea de mai devreme, că e important să deschidem dama. F6 ne atacă dama totuși. Sunt curios dacă are negru avantaj aici. Pentru că obține un tempo, ține F6, nu știu dacă vrea să-și dea E5 totuși, că închide nebunul. Deși calul ăsta nu mai poate să vină pe F6, poate să vină pe D6, e un pic cam awkward, pionul ăsta să nu rămână back-ul, să nu rămână înapoiat. Nu are avantaj negru. Da, și la asta mă gândeam, că de fapt are dezavantaj. Deci damă C3, dar nu are mare dezavantaj. C6 logică, deci vrem să deschidem nebunii, în principiu asta vrem să facem în freestyle. În prima dată și prima dată. Cal de 3, cale 6, ok. Facem cai, ok. Practic ne împiedică, nu mai putem să jucăm F4. F4 e 4, cred că ar fi fost o idee să controlăm tot centrul, dar e un pic cam necoordonat bine. Dama e blocată, nebunul e blocat. F3, wow, îmi place frumos pozițional. F3 și E4. Asta aș juca eu cu albul dacă aș fi și abia după aia aș juca cale 3. A4, să nu permitem B5, să nu permitem nici cal B5. Da? Ar fi fost un pic cam neplăcut. Nebun F7, să activeze nebunul. Ok.
Și acum nebun F2. Da, îl copiem. Rocada mică. Cal de 2. Ok, să facem și noi rocada mică. Aici vine regele, aici vine tura. Exact ca la șah normal, doar că regele e pe D1. Asta e un pic diferit, că am zis mai devreme la începutul videoclipului. Tura la D8, rocada mică, H5. Nu prea sunt de acord cu mutarea H5. Pentru că deși poate vine spre noi să ne atace regele și ne împiedică să nu mai jucăm G4, oricum n-aș fi vrut să fi jucat G4. Se slăbește și nu văd atacul, pentru că avem mereu nebun el la H4. Ok, poate să combine cu nebunul ăsta, dar cum să combine cu nebunul cu pionul de pe H? Adică dacă reușește vreodată să vină până la H3, ne strică structura la pion ideal. Da, nu știu ce să zic, poate să vină cu calul după aia. Ia, sunt curios, ce zice engine despre H5? Da, nu cred că nu e nici în primele trei. Da, cum am zis și eu, nu sunt de acord, am simțit mutarea. Dar ia, F4 a găsit, nu, E4, n-a găsit Levon, dar E4 are logică, pozițional jucăm, un centru foarte puternic. Și are sens, caii ăștia sunt cam instabili. Deci arată o poziție foarte bună pentru alt. A6, poate să pregătească un B5, dar o să rămână pionul ăsta slab, deci ca împotriva unui joc de gambit de damă, o să punem o tură pe C1 sau un fel de maroții, ceva catalană, nu, mai bine semiș, mai bine zis semiș, variantă cu F3 E4 din șahul normal și tura la C1 și așa mai departe și punem presiune pe pionul din C6. Deci tură la E1, ok, supraapărare. Wow, și țintește la ideea asta cu F4. Supraapără pionul. Mamă, și dacă vine cu toți pionii în centru, cred că acum are +1. Minim, mamă. Da, are un avantaj consistent. Are un avantaj tare, albul. Cal C5, a văzut aici? Cal B3, ok, vine cu ambii cai aici. Un pic scade avantajul, dar are logică strategic și, na, nu scade mult avantajul. Acum e o gaură, într-adevăr, dar dacă venim direct, bine, la final o să putem să luăm cu dama. Că vrem mereu să avem o piesă, ca pionul să fie slab, să avem coloana deschisă. Dar are și el cal C4, probabil că o să jucăm B3 direct. Deci cal B la C5 are sens. Am să jucat E5 și la cal C4, ce să-mi dau seama, ce să calculez și eu, ca să nu fie doar de engine, să fie și uman. Ha, oare vrea să-i bată pe F6? Nu, cred că vrea F4, F5 și după aia E6, cred că asta vrea. Mă gândeam la cal C4. La cal C4 suntem apărați complet, cred că, cum am zis, F4, F5. A luat intermediar, acum dacă luăm pe D6 o să ia pe B3 și asta a făcut. Dar apucăm să luăm pe E7. Hmm, cum arată poziția asta? A, și după aia la final nu poate să ia, pentru că avem F4, F5. La final nu o să poată să bată aici. F4, ia, a găsit-o? Nu, cal B4. Dar cred că asta e și mai tare, cal B4, cal C6. Dar eu mă uitam la F4, să turnul F7, F5. Și fiindcă e atârnătura, pare că n-ar putea să ia. Da, +3. E mai tare F4? A, nu, cal B4 e cea mai tare. Tura la E8 e chiar greșeala. Ce trebuie să joci? Tura la D7. Ok, ține presiunea și aici nu poate să nu să împingă, dar ține să nu amenințăm de 5, iar la cal B4, nu mai merge cal B4 aici, sau ne ia pe D4 direct. Nebunia la D4 și face schimb. Și calea la D4 acum. Ok, da, și câștigă pionul ăsta slab, în același timp se apără și pe C6. Nebun de 3 în continuare menține o poziție un pic mai bună pentru alt, dar negru are ceva compensație. Pionul ăsta e un pic cam tare. Probabil că la un moment dat o să joace dama E8 și încearcă să-l ia. Poate tură la A7 sau pur și simplu blochez sau ar trebui să se retragă cu calul. Nu știu, cred. Nu-mi place să atârn calul ăsta mereu. Dar nici nu putem să-l mai punem presiune să-l luăm. Deci cam asta ar fi fost chestia. Dar nu e ușor de văzut și ia cât timp. De 6 minute, Niman. Ceva denotă, îmi pare, că nu prea a avut încredere în el, Niman. Înainte de partidă, în interviu, zicea că el se consideră favorit, se consideră un favorit în partidă. Asta că denotă că e foarte încrezător în propriile forțe, Hans Niemann.
Dar Levon de-a lungul timpului a zis că a avut rezultate tari, că nu știu ce, și a luat Sagar Shah interviu. Și da, Levon chiar l-a bătut pe Nakamura, l-a bătut pe Eric Gaesi și pe Carlson. N-am văzut partidele, poate chiar o să le comentez ulterior. Deci deja puteți să vedeți că seamănă cu șahul normal aici, e chiar o poziție de șah normal. Cal B4, atac pe slăbiciune, la turnea E7, cal C6, îmi imaginez, sau D5, da? D5 e, dar după aia ne bate, regia, și poate să bată cea la D5, cal ia, sau damă ia pe C8, în fine. A bătut direct pe C6, dar acum vine D5 foarte puternic. Atunci C7, poate și calea la A7 să joace. Dar D5 e foarte tare. Avampost pentru cal, cal F4, cred că trebuia să bată pe F2 întâi, că aici îmi imaginez că luăm. O să vrea și el calea la D5. Ha. Mai avem o idee care nu știu dacă o vedeți și nu știu dacă mergi. Da, a jucat-o. Da. Puteți să puneți pauză la videoclip. Da. Cale 7, șah. Da? Dacă fuge din rege, e clar că luăm dama. Tură ia, am câștigat calitatea. Dama ia la C3, B ia la C3. Are pionul ăsta puternic, dar totuși este blocat de nebunul din B1. Dacă reușește să ne scoată nebunul de aici, ar avea sens. Calea la D5 obține compensație cu atac în tur, atac în pion și curios de evaluarea engine-ului. Wow, nebune 4 să câștige. Dar are 20 de minute și el are 1 minut 53. Ia să vedem ce decizie pragmatică a luat. Nebune 4, mutare briliantă. Foarte tare, foarte tare. Să-i legăm toate piesele și mi imaginez că la un moment dat amenință de asemenea și turnea la F7 și nebun de 5. F5 și nu putem pur și simplu turnea la F7? Ba da, asta a jucat. Turnea la F7, F ia la E4 și trebuie să protejăm tura. Da? Turn B7. Mamă, că îi pică pionul ăsta. Și odată ce îi pică pionul ăsta, nu mai are șanse. Nu mai are contrajoc. Decât dacă are o furculiță, dar în caz că ne ia, în care că îi luăm pionul, să vină să ne dea șah și tură. Sau E3, șah, la rege E2, rege E2 era tricky, cal C3, șah, rege E3, da, probabil că n-a vrut să calculeze atâta, rege E1, dar acum începe să fie tricky. Amenință cal G2, amenință E2 și tură la E8 și cal D3. Hai să vedem cum se apără. G3, ok, foarte tare a jucat. Îl obligă să ia o decizie și atacă calul. Practic îi scoate când cu F4. Unde stătea foarte tare, că dacă venea cu tura pe E8, împingea E2, deja cal D3 era o amenințare foarte puternică. Și instabil cu calul. B2, ok, tură la B1 și stă rău și pe ceas, 42 de secunde. Deci Levon poate să calculeze, adică ar trebui să aibă minim remiză. Poate să calculeze, dar îi pune presiune și pe ceas și pe tablă. Turn la D8 să apere calul, că, de asemenea calul apără pionul. Dar restul pionilor sunt de luat pas cu pas și poate, adică în cel mai rău caz, de exemplu, vă imaginați că ar dispărea pionul ăsta, dispare și pionul ăsta, după aia putem să dăm calitatea, tură ia, calia, tură ia și să avem 3-4 contra 2, unde suntem complet câștigați. Deci cam ăsta ar fi planul pentru a. Așa că a fost să vă explic un pic strategic. Rege ia la E3, cale 5, foarte tricky, dacă îi luăm pionul de furculiță, vrea să-și elibereze tura. Da? Să elibereze tura, să-și elibereze calul, turn la C4, exact cu aceeași idee, cal C4 și tură ia la C3. La rege de 2 care cal F3. F4, mutare intermediară, foarte puternică, A5, de asemenea, și observați că a câștigat timpul, juca instant, Nimon. Cal E4, rege D3. E ok să dăm pionul ăsta atâta timp cât îl luăm pe cel de pe B2. Și după aia nu mai are uh, presiune. Da, tura la D4, acum trebuie să joace tura la B8 și cred că H3 după aia. H3 și a cedat. Da. La cal F6 o să încercăm să venim să-i luăm pionul. Nu? Îmi imaginez tura 4 și tura 2.
cal F6, tura 4, tura 2, cal D5 nu face nimic, pur și simplu tura 2 și luăm pion. Și așa a câștigat Levon și a câștigat meciul și a câștigat $200.000. Niman totuși locul 2, $140.000. Ia să fac imagine mare. Ah, și da, cam asta e videoclipul. Sper că v-a plăcut. Am pus, ia să vedem, planta jos aici. Că am înțeles că vă place sau cuiva îi place să fie așa un cadru de natură frumos, nu știu, habar n-am. Și pictura în spate. Nu prea sunt bun uh, cu imaginea cu oglinda. Sper că v-a plăcut, sper că v-au plăcut partidele, sper că v-a plăcut comentariul de la mine, sper că v-a plăcut analiza. Sper că am vorbit suficient de tare, am schimbat și microfonul. Văd că trebuie să ai carismă, trebuie să țipi, trebuie să fii un pic ca Gotham Chess, poate o să fiu un Gotham Chess de România. Nu știu mulți care fac YouTube în română. Și poate o să fac niște serii, de exemplu, o serie Road to 1000 ELO, Road to 1500, adică drumul către 1000 ELO, drumul către 1500 ELO, cu explicații, drumul către 2000 ELO online și așa mai departe să fac. Și observați că eu în continuare postez conținut în română, chiar dacă am început să postez și videoclipuri în engleză, încerc să mă mediez cu ambele chestii, pentru că știu și engleză și sunt acum în perioada asta în America, 2 luni de zile și am întâlnit și aici jucători și am întâlnit americani și jucători care vorbesc în engleză și încerc să mă uh, atrag și de ei, să încerc să uh, rezonez și cu ei, dacă înțelegi ce zic, să relatez și cu ei. Da, și probabil că o să mai analizez și următoarele partide, dar foarte frumos a jucat Levon, foarte frumos a doua partidă pozițional, în centru, ca în semis, ați văzut slăbiciunea pe C6 și cu cai în centru frumos, cu pionii, pas cu pas, și când a fost nevoie de tactică a jucat nebune 4 la legat, deci într-o formă magnifică a fost Levon. În prima partidă a ținut remiza ca lumea și pe ceas a jucat bine, da, a fost încrezător și, na, părerea mea că a meritat totul. Și cam asta a fost, cam asta a fost. Eu n-am avut parte să mă duc să-i văd live față în față pentru că eu sunt în Minnesota și până în Las Vegas, unde e? În Nevada, în statul Nevada. Și da, vă dați seama, ar trebui să iau bilet de avion și eu muncesc 2 joburi, cam nerealist. Plus că costă și o grămadă de bani. Dar ei au câștigat o grămadă de bani, deci e o motivație pentru voi, mai ales pentru tinerii jucători, pentru juniori și pentru mari maestri să ridicați rangul și poate și eu cu videoclipurile astea poate încerc să ajut, poate chiar asta vreau. Deci dincolo de șah și așa mai departe, aș vrea și să fac o legătură între șah și viața reală. Bun, sper că apreciați chestia asta. Din nou, la mulți ani tuturor pentru Ziua Mondială a Șahului. Aici e 1 noaptea când filmez videoclipul, dar nu mă oprește nimic să filmez. Și ca de obicei, dacă v-a plăcut, lăsați un like, lăsați un comentariu și un subscribe și aș vrea să interacționați, aș vrea să-mi spuneți ceva, aș vrea și eu să simt că se uită cineva la mine și nu e un cont fake de YouTube sau nu e o fantomă. Aș vrea să ziceți ceva, măcar un cuvânt, să vorbesc și eu cu cineva, că practic ăsta e și un scop pentru care fac videoclipurile astea. Încerc să interacționez, încerc să fiu mai sociabil, mai comunicativ, dar dacă vorbesc în fața camerei și nu îmi răspunde nimeni, e cam aiurea, cam nasol. Așadar, scrieți-mi un mesaj, puteți să-mi scrieți orice. Și ne auzim. Nu uitați, subscribe la canal și ne vedem data viitoare. La revedere, mulțumesc că m-ați urmărit și pa, pa. Dacă nu știți ce să-mi scrieți un comentariu, dați-mi o notă de la 1 la 10. Scrieți un număr în comentariu. Orice număr de la 1 la 10. Puteți să scrieți și 1, puteți să scrieți și 2, puteți să scrieți și -1. Așa la mișto. Hai, salut, pa, pa.